Bună dimineața pe sistem cu cafeluța, dragii mei prieteni, din nou de aici de la rulotă. E cam ora 7 dimineața, v-am spus că dacă mă culc de devreme, maxim pe la 11 noaptea, mă și trezesc de vreme, cam în jur de 7 jumătate dimineață. Să fiu sincer cu voi, nici nu m-am spălat pe față, apa este congelată, trebuie să dau mai întâi drumul la boilerul electric, acesta să încălzească apa dacă vreau apă caldă, dar nu mai stau să mă chinui. Mă spăl cu apă rece în fiecare dimineață, însă în dimineața asta am făcut cafeaua și am sărit direct în pat ca să schimb două vorbe cu voi, să vă spun planul. După cum ați văzut în vlogurile trecute, fac o scurtă recapitulare de fiecare dată pentru cei noi care intră pe acest canal de YouTube și nu știu ce se întâmplă. M-am mutat full-time la rulotă, sunt în perioada în care mă ocup de amenajări, mi-am creat un spațiu cât mai confortabil aici la interior, după cum ați văzut în episodul trecut. Am improvizat, am modificat spațiul și am obținut un pat super king size ca mărime cu o saltea care deja am câteva nopți de când dorm pe ea. Este extraordinar, mă simt foarte confortabil, mă trezesc odihnit, nu mă mai doare spatele și așa mai departe. Deci s-a meritat investiția cu vârf și îndesat. În comparație cu pernele pe care le-am avut înainte, cu care era rulota echipată, știți foarte bine. Am rezolvat cu patul, dar tot mai e de făcut, tot trebuie să continui cu amenajările. Planul inițial știți care a fost, să amenajez atât la interior cât și la exterior, așadar trebuie să ies afară, să încep să mă ocup de spațiu exterior. Vreau să-mi amenajez, cum au și vecinii, dacă ați văzut în imaginile pe care vi le-am mai arătat eu de prin campsite, să-mi pun și eu o măsuță cu niște scaune unde să stau afară la soare în zilele frumoase. Mulțumim lui Dumnezeu, au fost, nici nu le mai știu numărul, abia a început sezonul cald, abia începe și deja am avut nenumărate zile însorite, ceea ce anul trecut nu au fost. Cei care locuiți în Marea Britanie știți că anul trecut a fost foarte sărăcăcios în zile frumoase, zile însorite, dar deja anul ăsta pare mult mai promițător. Ce vreau să fac astăzi? În primul rând vreau să-mi pun la spălat sau aduna haine, vreau să vă arăt și vouă efectiv cum fac când pun la spălat. Vreau să vă arăt ce mi-am cumpărat pentru uscat hainele, astfel încât să fie cât mai ieftin, să nu fie atât de costisitor atunci când spăl, pentru că în campsite sunt mașini de spălat și uscătoare, dar merg cu bani. Trebuie să bagi fise, să speli nu știu câte, trebuie să verificăm acuși împreună, să vedem cât mă costă efectiv să spăl o mașină de haine și să văd cum le usuc. Apoi trebuie să văd că am o mică problemă la scurgere, este rulotă, nu este casă, țin să precizez, sunt niște țevi de scurgere din plastic mai subțiri și acestea necesită o curățare și o atenție sporită, pentru că chiar dacă nu las să se ducă fel de reziduri pe scurgere de la chiuveta de la bucătărie sau de la baie, acestea tot se înfundă în timp, adică nu se înfundă complet, dar drenajul se face mult mai anevoios. Am cumpărat o soluție specială chiar, nu știu, Mr. Muscle, nici nu știu cum, că nu prea mă pricep la astea. Am luat o soluție care scria că este foarte bună pentru toate tipurile de țevi. Vreau să o probez, să văd dacă reușesc să obțin un rezultat bun cu ea, să fie scurgerea mai rapidă și să vedem cu internetul ce am reușit să fac, pentru că am schimbat providerul de la 3, m-am pus pe EE, aceștia din urmă promițând o viteză mai bună la internet. Așadar, mai pe scurt, vă țin și astăzi pe aici pe lângă mine pe la rulotă, să-mi țineți de urât și vă arăt ce mai meșteresc pe aici de jur împrejur. Haideți cu mine, cu ce să începem? Cred că o să pun la spălat mai întâi ca să fiu primul, să nu se apuce careva să bage înaintea mea la mașinile de spălat de aici din campsite, care sunt la 2 pași de mine
în spațiile special amenajate. Pun la spălat mai întâi, după aia văd ce mai e de făcut. Haideți să mergem. Treaba e cât se poate de simplă, am hainele împărțite în două categorii, întotdeauna spăl negre și colorate și separat spăl albe și deschise la culoare. Ia să încarc mașina aici și apoi să vedem câți bani trebuie să bag aici să-i dau drumul. Am încărcat mașina, are mai multe programe aici, dar ca să devină active opțiunile trebuie să băgăm bănuții. Aici scrie că the washing machine cost 4 pounds per wash which allows up to 80 minutes. Adică să bag minim 4 lire pentru un program de până la 80 de minute. Ia să vedem, băgăm 2 lire odată. 2 lire. Mi-a dat 40 de minute. Mai bag una. 60 de minute. Mai bag o liră. O oră și 20 de minute. O oră și 20 de minute. Ia să vedem ce opțiuni avem. Astea de bumbac sunt lungi. Sintetic 2 ore. Deci eu mă încadrez la o oră și 20 de minute. Maxim. Dacă dăm pe quick. No. De fapt quick poate să fie și mai lung. Pe quick 60 de grade 58 de minute. Dar 60 de grade nu o să fie chiar 60 de grade având în vedere că e afară aici și e frig. Deci o să aleg programul ăsta probabil și vedem cum merge. O oră. Stoarse la 1400 de rotații, eu am o oră și 20 de minute, dar din câte mi-amintesc de anul trecut, trebuia să las o marjă de eroare. Ok, 60 de... arată că durează 58 de minute, dar durează mai mult. Așa că îi dăm drumul la ăsta. Hainele nu sunt murdare, doar transpirate. Am băgat și o pereche de pantaloni de training care sunt gri cu cele închise la culoare. I-am băgat detergent, Lenor, tot ce trebuie. Lăsăm să spele și mergem și ne vedem de altele între timp. E frig, dar nu contează că e frig atunci când dă soarele. Totul revine la viață. Deci ce înseamnă asta? Soarele înseamnă viață, lumina înseamnă viață. Opusul vieții, întunericul. Facem și un pic de filozofie. Bun, ia să vedem pe ce le îi pune la uscat când le scot din mașină. Și pentru că mă gândesc la toate, am cumpărat încă de ieri așa ceva. Hai să-l scot din husă, să-l montez și să vedem cum arată. Ia să vedem ce balaură am cumpărat aici. L-am luat de pe market, de pe Facebook. Am dat 15 lire, voia 20 de lire pe el și am negociat. Astea sunt big business-uri. Da, este vorba despre un suport de haine, pentru că nu vreau să le usuc la uscător, mai ales că e sezonul, vine sezonul cald, nu are rost să folosesc uscătorul și pot să le usuc frumos aici afară. Ar trebui să fie ușor de instalat, ceva de genul. Are și 3. Dar e destul de mare, o are destul de mare acest suport, deci nu fac griji că o să-l dărâme vântul sau ceva. Aceste 3, am 3 din astea, mai e unul în sac, vin aici, pe colțuri.
Pang are niște inele. În cazul în care e vânt mai puternic, se ancorează bine în pământ și în felul ăsta nu mai folosesc uscătorul, nu mai plătesc alte 4 lire. Deci le voi usca așa. Și dacă știți, uscătorul îți micșorează și hainele, le schimbă dimensiunea. Este un alt aspect pe care îl urăsc la uscătoarele astea, la dryerele astea. Așa că îmi voi usca hainele tradițional. Bun, ăsta e spațiul de la exterior pe care vreau să îl amenajez frumos cum au ceilalți vecini. Adică, ia uitați-vă la vecinii mei indieni de acolo, vedeți ce frumos au mese, o masă, niște scaunele, exact așa vreau să-mi pun eu aici în fața rulotei. Am cam luat o mică țeapă având în vedere că soarele dimineața nu bate aici, ceea ce mi-ar fi plăcut să fie. Din păcate așa am poziționat-o, însă după ora 12 cred că voi avea din belșug soare. Așadar, pe suprafața asta vreau să iau dimensiuni și să văd cum îmi amenajez. Aș pune niște gazon din ăla artificial, iar apoi o masă și niște 2 scaune eventual, unde să mai stau și eu după amiaza frumos la soare. Ia să văd ce spațiu am. Să iau niște măsurători. Doi metri 60 pe lățime, 2,60 m pe lățime, pe lungime, să zicem până pe aici, tot vreo 2,5 m. Vreo 2,5 m pe 2,5 m. Spațiul ăsta aș vrea să-l amenajez. Aș putea să mă duc mai mult, până aici. Până aici. 3,5 m. 3,5 pe 2,5 m. 3,5 pe 2,5 spațiu pe care aș putea să-l transform într-un spațiu de relaxare afară. Că de asta locuim în campsite, nu? Ca să ne bucurăm de soarele din fiecare zi. Nu să stau înăuntru în rulotă. Să zicem că în cort mai am chestii depozitate și am canapelele alea pe care le-am scos de-am pus salteaua, dar aici aș putea să amenajez. Așa că vreau să mă apuc să caut pe market, nu pot să mă duc să mă arunc în magazin să cumpăr direct mese, tot, pentru că investiția ar fi cam prea mare. Așa că trebuie să caut pe market și în funcție de ce găsesc, ușor să le cumpăr. Ce nu găsesc, cumpăr din magazine, dar ce găsesc, iau de pe market mai ieftin. După ce am făcut conexiunile la butelie, este absolut necesar să facem o verificare să vedem dacă avem vreo scurgere de gaz. Și nu o să fac cum a făcut ăla pe YouTube cu bricheta de... Nu știu dacă știți video-ul ăla, dădea cu bricheta pe scara blocului, pe la instalația de gaz și a bubuit, Doamne ferește. Ce o să fac în mod tradițional cu spumă din apă și săpun. Aplic spuma practic la conexiune aici pe la valvă și ne uităm după bule. Dacă apare vreo bulă, înseamnă că avem scurgeri de gaz. Dacă nu e nicio bulă, înseamnă că este o conexiune etanșă. Ne uităm foarte atent la bule de jur împrejur. Bineînțeles, bulele deja sunt umplute cu aer, dar ne uităm dacă acestea își modifică dimensiunea. Stați să încerc să focalizez mai bine. Este absolut stabil. Nu văd nicio modificare, sincer. Sau
Parcă totuși puțin acolo. Da. Da, cred că avem o scurgere mică de gaz. Ce o să fac în continuare? O să mai strâng puțin cu cheia și mai verificăm o dată. Da, e o scurgere mică de gaz. Se vede? Se vede cum se umflă bulele acolo? Da, asta înseamnă că este o scurgere de gaz. Mai strâng puțin butelia. Mai verificăm încă o dată. Am strâns cam cât de tare am putut eu cu cheia și se pare că tot mai este o scurgere de gaz foarte mică. Și acum stau și mă întreb dacă e ok să fie așa, dacă e normal să fie această scurgere de gaz aproape insesizabilă sau dacă ar trebui să fie complet etanș. Acum butelia este afară, sincer să fiu, nu este înăuntru. Pierderi semnificative mă gândesc că nu are ce să fie la bula asta care abia se observă, dar nu știu dacă e normal să fie sau să nu fie deloc. Cred că normal e să nu fie deloc. Bun, mergem și verificăm și în partea cealaltă conexiunea și pe aia revenim aici. Uitați-vă aici. Aici absolut nici o bulă. Asta înseamnă că avem o conexiune perfectă aici la furtun și nu avem niciun fel de scurgere de gaz. Absolut deloc. Aici, fiind în compartimentul tot din afara spațiului de locuit. Și este deschis gazul. Bun, aici e în regulă. Am verificat. Trebuie să mă întorc la butelie să văd care-i treaba. Da, categoric este o scurgere mică, foarte mică de gaz la butelie aici, sus. Să încerc să o mai strâng, mie să nu deteriorez vreo ceva, dar nu cred că se poate strica vreo ceva. O să încerc să o mai strâng puțin. În sfârșit am ajuns și eu la rezultatul dorit. Am strâns cât am putut eu de tare, aproape insesizabil, dar tot se mișcă o bulă acolo încet. Uitați-vă cu ce cheie am strâns. Mi-am făcut gaură în palmă, efectiv. Nu am o cheie de butelii ca lumea, așa că o să fac rost de o cheie de butelii ca lumea. Oricum am strâns foarte tare cu asta, am pus și un prosop pe mânerile astea și am strâns cât am putut eu și am destulă forță, eu zic. Dar totuși poate nu e la fel de eficientă ca o cheie de butelii și o să fac rost de o cheie de butelii și o să strâng mai tare, oricum este absolut no problem. Nu cred că reprezintă vreun pericol. Spuneți-mi în comentarii ce părere aveți, cei pricepuți cu buteliile. Bun, butelia este instalată, verificarea în față, conexiunea am făcut-o. Hai să vedem dacă avem gaz la aragaz. Ia să vedem momentul adevărului. Trebuie să apăs și chestia asta în același timp. Ups! Ups! Și să vedem și pe ăsta mic de aici. Oricum, acum gazul nu este gaz 100%,
e și cu aerul de pe furtum, pentru că am un furtum foarte lung și până se eliberează tot aerul de pe instalație trebuie să las puțin așa să meargă, cu toate geamurile deschise, bineînțeles, cu extractorul pornit, astfel încât să se elibereze tot ce este pe instalație. Și mai apoi voi testa și căldura. Bun, avem gaz, avem toate cele 3 ochiuri mergând foarte bine. Sunt mulțumit. Și bineînțeles am și al 4-lea ochi acolo care este pe curent. Deci nu ai cum să rămâi vreodată în pană, să nu poți să-ți gătești ceva. Abia aștept să mă apuc de gătit. Ok, cât timp merge aragazul acolo puternic la toate cele 3 ochiuri, vreau să fac proba la căldura pe gaz, la încălzirea pe gaz. Ia să vedem dacă merge. Trebuie să apăs și să învârt de ăsta, iar apoi acolo trebuie să vedem dacă se aprinde sau nu. S-a aprins. Să văd cum o să fac să vă arăt, că vreau să vă arăt. Se vede flacăra acolo? Cred că se vede, nu? Happy day! În sfârșit de astăzi mă încălzesc și eu pe gaz, care este mult mai economic, mult mai convenabil la preț decât curentul. Deja se simte, dă căldură. Aici are nivelul de intensitate până la 10, bineînțeles nu l-am folosit, nu știu dacă l-am folosit vreodată până la 10, iar aici putem da ventilația, astfel încât să distribuie căldura în toată rulota prin instalațiile acestea. Haideți că vă arăt. Practic sunt niște tuburi de jur împrejur prin care distribuie aer cald în toată rulota. Sunt și sub acolo, dacă le vedeți. Aleas, tuburile. 1, 2 acolo, prin care va ieși aer cald, dar și în restul spațiului. Eu, în general, sincer, mi se pare că e mai eficient dacă îl țin oprit de aici și îmi dă căldură ca lumea doar prin față, doar pe aici. Vreau să spun că dacă intri în căldură în rulotă și sunt 3 grade, dacă ai dat drumul la căldură, în 10 minute, efectiv, cred că ai 20 de grade. Imediat se încălzește spațiul. Și noaptea, bineînțeles, reglez de aici intensitatea și dorm fără probleme, liniștit. Am și așa ceva, detector de monoxid de carbon, cu bateria verificată absolut, să nu fie niciun fel de probleme. Cam asta e, am rezolvat și problema gazului. Nu mai amintesc dacă v-am arătat gardul pentru cei care se îngrijorau că nu este gard în spatele rulotei. Ia uitați-vă, am gard nou acum. Gard nou în spatele rulotei până în capăt. Vă amintiți, atunci când am pus-o aici, nu exista gardul ăsta. Acum sunt panouri noi, arată super. Super. Ia să vă mai arăt și de prin prejur pe aici. Vecinii au venit ieri și au montat și ei cortul. Un cuplu de pensionari erau aici în stânga.
Da, gard nou, frumos. Și vecinii din față toți au mese frumos, cu niște gazon din ăla artificial, cu niște scaune. Așa vreau să-mi pun și eu. Să văd ce găsesc pe market. Și aici va fi zonă de relaxare. Când mai vine cineva pe la mine, mai stăm la o cafea, un ceai. Ce-mi place ăsta, uscătorul ăsta. Parcă e elicopter. Abia aștept să văd cât de repede se usucă hainele. Auleu, nu am cârlige, vai, trebuie să mă duc în oraș să-mi iau cârlige. Vai, trebuie să mă duc în oraș să-mi iau cârlige, clești. Nu am cu ce să le prind hainele. Până plec eu în oraș s-a terminat și mașina de spălat. Așa că le-am pus provizoriu așa. O să le iau clește acum. Nici nu știu dacă e nevoie, sincer să fiu. Vreau să merg și la sală pentru că nu pot să fac drumurile astea spre oraș. Chiar dacă nu-i foarte departe. Dar nu-mi permis să mă duc pentru orice fleac, să mă duc până în Lincoln și să mă întorc. Așa că dacă fac un drum spre oraș, am zis 10-15 minute de condus, prefer să mai fac și alte chestii. Cum ar fi să merg și la sală, vreau să merg și la sală azi și să mă mai uit dacă reușesc să cumpăr ceva pentru amenajatul la exterior. Mă gândeam eu măcar gazonul ăla artificial dacă aș putea să-l cumpăr azi. Se prezintă bine, e o groază de spațiu aici de întins hainele. Cam așa arată. Da, sper să se usuce și să rămână și mirosul acela de lenor, pentru că la uscător de fiecare dată se cam pierde mirosul de lenor. Bun, plec spre oraș, trec pe la sală, într-o zi o să vă arăt și activitățile mele de la sală, dar nu azi. Și apoi o să merg pe la B&Q, B&M, să văd, poate reușesc să mai cumpăr ceva pentru amenajat la rulotă, având în vedere că azi am timp să mă ocup de așa ceva, iar mai târziu să vedem cu internetul. Mă așteptam să fie căzute toate pe jos acum când m-am întors, având în vedere că nu le-am pus clești, dar nu a căzut nimic de pe uscătorul ăsta. Până am fost eu în oraș, am fost și la sală și am căutat pentru amenajat la exterior ce mai trebuie. Ce am reușit să găsesc e asta. Am luat niște gazon artificial, l-am găsit chiar la ofertă de la Home Bargains, 1.2 ori 1.6, 1,2 metri ori 1,6 metri. Am luat două din astea. Acum era și la ofertă numai 10 lire un sul din ăsta de gazon artificial. Vreau să-l tai, să-l desfac și să-l întind aici pe petriș să văd cum arată. Bineînțeles, nu am găsit deocamdată masă, scaune, dar pot să improvizez ceva. Aș putea lua o masă de aici din rulotă, să fac o probă, având în vedere că rulota este echipată cu o masă extra mare depozitată acolo și am și un scaun, dacă nu mă înșel. Ia să vedem ce reușesc să obțin din ce am. Eu zic că arată foarte bine, nu e loc aici de o masă și de niște scaune? Eu cred că e. Asta e la nivel de amatori acum, dar nu pot să zic că e chiar rău, sincer. Nu va rămâne așa, asta e doar o probă la gazonul ăsta. Trebuie să aduc o masă din aia ca lumea de grădină, de exterior și cu niște mese ca să pot să stau și eu afară, nu? În zilele ca acestea. Da, wow, ce bine, Doamne! Se anunță vineri și sâmbătă 21 de grade în UK, 21 de grade, este incredibil așa ceva. 21 de grade la început de aprilie. Nici nu știu ce să cred. Repet, vara trecută au fost doar câteva zile ca aceasta, în toiul verii. Și deja acum anul ăsta e superb. Bun,
E bine, sunt mulțumit cu astea. În cel mai rău caz, aș putea să mai cumpăr, dacă mai au două din astea, mai dau 20 de lire și mai au două bucăți din astea de gazon artificial, acopăr, le întorc invers și mai pun două lângă și am acoperit toată suprafața. Am încercat să dau o bandă de desubt să le lipesc, dar nu pot, așa că stau ele. Nu trage nimeni cu dinții de ele. E frumos. Nu-mi vine să mă mai ridic de pe scaunul ăsta. Bun, acum vreau să fac o verificare la viteza la net, pentru că înainte aveam o cartelă de la 3 și viteza era foarte slabă. Acum am cumpărat o cartelă de la II și ei mi-au spus că voi avea undeva la vreo 25 de mega pe secundă. Dacă aș avea 25 de mega pe secundă ar fi super. Ia să iau să vă arăt device-ul pe care îl folosesc pentru internet și să-i facem o probă să vedem cam cum merge. Ăsta este device-ul pe care îl folosesc, este de la Vodafone, l-am luat la abonament anul trecut și am fost tare dezamăgit de rețeaua Vodafone. II văd că are 4 liniuțe 4G. Ia să facem o probă la internet și să vedem cum merge. Sunt conectat pe Wi-Fi la device-ul ăsta, ia să vedem ce viteză obținem. Pe speed test. Oh! Mamă, s-a dus în 50 de mega. Hopa! 26 de mega pe secundă, 25 download. Mi-au zis cei de la II că dacă nu e abonament e netul limitat la 25 de mega. Ok, dar nu am văzut viteza de upload. Fac încă un speed test pe altceva. Ia să mai dăm un speed test pe Google. Se duce în 30 ceva de mega pe secundă mai întâi și apoi scade, se stabilizează undeva în jur de 25 de mega pe secundă. Da, au zis cei de la II că dacă ești la cartelă din asta basic, netul e limitat la 25. Viteză de upload 13, 12, 13 mega pe secundă. Păi n-am avut la 3 așa ceva. Bun, deci asta înseamnă că dacă îmi fac abonament la II, voi avea viteză mai bună de atât? Deja pot să-mi lucrez vlogurile la viteza asta. Pentru că aici în campsite netul e cam slăbuț, din păcate. Da, până una alta rămân așa pe II cu viteza asta de 25 de mega pe secundă. Mă gândeam la Starlink la un moment dat, dar e prea scump, în jur de vreo 50 de lire pe lună și ai traficul de date limitat la 50 de giga. Mie îmi trebuie nelimitat, păi eu numai un vlog 4K dacă îl încarc s-au dus să ia 50 de giga. Rapid. Facem o scurtă probă să vă arăt despre ce vorbeam. Deci, apa se duce greu. Uite, încă nu s-a dus. Abia acum s-a dus. Ce vreau să fac? Vreau să folosesc un produs pe care l-am cumpărat de pe market, Mr. Muscle. E Drain Foamer, ca un fel de spumă. Se aplică și se lasă între 15 și 30 de minute și ar trebui să desfunde țevile. Și aici pe spate scrie Safe on all pipes, adică îl pot folosi pentru tot felul de țevi, inclusiv cele de la rulotă, mă gândesc. Ce trebuie să fac? Să torn tot produsul ăsta, să las între 15 și jumătate de oră, după care clătesc cu apă fierbinte. Ia să vedem, o să folosesc jumătate în chiuveta asta de la bucătărie, o să torn și jumătate la baie. Sper să curețe cât de cât țevile. Ia uitați-vă ce recipient e, cu două soluții. Probabil când
au contact una cu cealaltă, fac o reacție chimică, spuma aceea. Ia să torn ușor, ușor și să văd ce se întâmplă. O să torn și la baie. Am turnat cealaltă jumătate și aici la baie. Am golit recipientul. Las jumătate de oră și abia aștept să văd dacă are efect. Nu prea am încredere în produsele astea, dar să vedem dacă e eficient. Ok, acum ce trebuie să fac? Au trecut aproape jumătate de oră, trebuie să dau drumul la apă fierbinte și să clătesc. Și apoi să repet operațiunea ori de câte ori e nevoie, dar eu știu. Bine, cam în șocuri apa asta, ia să văd de fierbinte. Mai durează puțin până ajunge apa fierbinte. E foarte fierbinte. Trebuie să clătesc așa cu apă fierbinte. Ulei! Frige. O fi eficient sau nu? Ia să vă se duce mai repede ca înainte. Da, se duce la fel. Da, nu mi se pare că a făcut mare lucru, sincer. Parcă s-a înfundat de tot. Ia să dau drumul și la baie între timp. Da, nu mi se pare că ar fi un rezultat excepțional de bun, așa cum mă așteptam. Mi se pare că drenajul se face cam la fel ca înainte. Cel puțin la chiuveta de la bucătărie. Nu știu, la baie mi se pare că într-adevăr a acționat foarte bine și într-adevăr apa se scurge mult mai repede ca aici. O să mai încerc și alte produse, chiar dacă aveți vreo variantă și știți vreo modalitate de a desfunda țevile, în special la rulote, lăsați-mi și mie în comentarii, vă rog. Da, am făcut și treaba asta. Nu știu dacă sunetul de astăzi a fost de cea mai bună calitate ca de obicei, pentru că mi-am dat seama că microfonul extern cred că era conectat la MacBook. În fine, cred că ați înțeles ce am avut de zis și ați prins ideea cam ce am făcut eu astăzi pe aici prin campsite. Acest vlog o să-l închei aici. Vă mulțumesc că v-ați abonat acestui canal de YouTube, vă mulțumesc mult că mă urmăriți, vă invit să-mi dați un like și să-mi lăsați în comentarii părerea voastră. Totodată mulțumesc și membrilor care au donat pentru susținerea acestui proiect. De aici din campsite, sub lumina soarelui care încă mai bate, eu vă spun la revedere și să ne vedem în episodul următor cu aventura care continuă, cu amenajatul și ce o mai fi de făcut aici în campsite. Vă pup!